Bunul, este Mihaela, iar astăzi, în sfârșit, o să despachetez această geantă. Foarte drăguță. Care sunt foarte multe bijuterii în ea, care este un fel de colet primit de la verișoara mea Iasmina, de la verișoara mea Cristina. Foarte drăguț și îmi place foarte mult. Deci haideți să deschid. Ok, întâi am primit și acest pe care vreau să-l port acum. Foarte drăguț, este un fel de soare, ca să fie bună, nu știu, și aceștia celuși care au niște inimi de câmp. Foarte bun. Ok, hai să despachetăm, pentru că sunt foarte nerăbdătoare. Restul n-am mai văzut ce era, dar încă erau prime. Ok, am văzut ceas, care cred că nu e pentru mine, pentru că nu port așa ceva. Ce mare. Ceas. Cu o inimioară aici. Foarte drăguță. Așa. 2 ceasuri. Unul pentru mine și unul pentru Iasmina. Că am citit toată scrisoarea. Dar nu le-am văzut, deci asta e foarte drăguț. Asta este al Iasminei, acesta este al meu. Pentru că l-am vrut extrem de mult. O să-i fac cadou acest ceas. E foarte drăgălaș, dar și acesta. Să-l probez. Foarte drăguț. Să-l probez și pe al Iasminei. Wow. Cam acesta este al Iasminei. Cam acesta este al meu. Oh my god. Momentan o să le port acum. Ok, o să le port. Ce avem? Nu vine să cred. Wow. Deci îl așteptam atât de mult timp. Sunteți gata să-l vedeți? Oh my god. E atât de drăguț. L-așteptam atât de mult timp. E un medalion. Sunteți gata? 1, 2, 3 și acesta. Uitați-vă cât de drăguț este un medalion. Un medalion extrem de drăguț. Îmi place foarte mult. Chiar îl doream de foarte mult timp. 2 perechi de cercei care cred că sunt pentru mami. Ăștia. Pentru că sunt de la Versace și sunt mari. Eu nu port de la Versace. Ba da, port, dar cercei. Mi-a trimis cineva mesaj. Ok. Îmi trimite în continuu mesaje, dar acest lanțișor pe care mi l-a dat pe cameră când am vorbit cu ea e foarte drăgălaș. Un fel de cristale. Un fel așa. Foarte drăguț. Îmi place foarte mult. Ok. Și aceștia celuși. Foarte drăguț, care cred că tot este pentru mama. Ok. Oh my god, ce mi-a trimis. Deci nu sunt. Mi-a trimis ceva foarte urât. Ok. Oh my god. Așa. Foarte drăgălaș. Oh. O brățară foarte frumoasă. Care... Da. O cruciuliță. Oh. S-a încurcat lanțul în el. De fapt, așa trebuie să se facă cu toate lanțurile care sunt trimise. Această cruciuliță îmi place foarte mult. Este foarte drăguță. Cu o cruciuliță. I-a zis să-mi trimită și una ruptă. Pentru că nu știu, poate pot să o port undeva ca cerceu, nu știu, îmi place chestiile așa de la medalioane care sunt rupte, nu știu. Le port, vreau să fac o colecție cu chestiile astea, pentru că credeți-mă, am extrem de multe. Apoi acest lănțișor.
Nu se localizează, dar mă enervează. Cu cristale, auzi. Ce mai am pe? Un lanț, simplu. Așa. Drăguț. Un inel. Foarte și foarte drăgălaș. Stă foarte bine și îmi place foarte mult. Așa. Momentan o să-l las aici pentru că poate îl pierd prin geantă, că mai fac așa și poate îmi cade. Niște perechi, auzi la mine. Niște perechi de cercei care tot sunt pentru mami. Nu numai mie trebuie să-mi trimită. Un lănțișor care pentru mine și foarte drăguț. Nu știu, asta o consider mărgăritar, cred, pentru că este verde. Tot ce este verde, cristalul verde la mine este mărgăritar. Un lănțișor cu o cruce încă o dată, cu niște cristale pe aici, foarte drăguț. Aproximativ toate chestiile astea au cristale pe ele. O chestie ruptă. Da, am zis să-mi trimită foarte multe chestii rupte, pentru că vreau să-mi fac eu lănțișoare din astea. I-am zis să-mi trimită. Am zis, acesta pot să-mi fac eu un colier, chiar cred că o să fac un DIY. Nu știu. Și avem aici niște cerceluși pentru mine. Hai, mă. Nu vrea. Nu vrea. Ok, niște cerceluși așa. Foarte drăguți. Îmi plac super mult din aur. Era să zic argint. Și acești cerceluși mici, care sunt și ultimele. Da. Din argint. Foarte drăgălași. Deci da, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un mare like, un subscribe și să vă abonați la canalul meu. Nu credeam că o să-mi trimită foarte multe așa chestii și foarte frumoase, sunt extrem de drăgălașe, mai ales acest medalion, îl iubesc, deci îl mulțumesc extrem de mult. Și da, dacă v-a plăcut să dați acolo un like-uri, auzi la mine, like-uri, foarte, foarte multe like-uri, chiar și dislike-uri dacă vreți. Să vă abonați, să apăsați clopoțelul pentru că este foarte, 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 foarte important pentru a primi o notificare, adică să primiți notificări când mai postez eu alte videouri. Deci da, scrieți în comentarii care lănțișor v-a plăcut mai mult. Eu vă pup și vă iubesc. Pa!